Salut, prieteni! Așa cum știți deja, numele meu este Lucian Bercovici și vin astăzi cu propunerea de a începe un nou proiect împreună, numit Programarea tehnologică parametrizată pentru familia de echipamente de tip FANUC. Desigur, v-ați putea întreba, de ce ar trebui să fim familiarizați cu programarea parametrizată? Păi aș putea să vă dau cel puțin 3 exemple. Pentru a înțelege mai bine aplicațiile pe care le gestionăm, operăm în exploatarea mașinilor de comandă numerică, pentru a dezvolta noi înșine aplicații noi și, desigur, pentru a înțelege mai bine funcționalitatea aplicațiilor CHEM și limitările acestora, ale ciclurilor care sunt în spatele ferestrelor pe care le operăm în mod curent. Care este documentația de referință? Vă recomand să analizați manualul Diez R de culoare verde pe care îl găsiți pe site-ul nostru www.manualecnc.ro. De ce ar trebui să înțelegem mai bine aplicațiile pe care le operăm? Păi, uitați, pe ecran vedeți o aplicație dezvoltată de către mine, pe care o găsiți în manualul Diez R. Să presupunem că această aplicație a fost publicată intern în compania în care lucrăm și că dumneavoastră trebuie să vă familiarizați cu utilizarea acesteia. Trebuie să știm ce înseamnă diez 1, unde trebuie să introducem valori, care este efectul valorilor și așa mai departe. Care este flexibilitatea acestei aplicații? Este stabilită de către cel care a proiectat-o. Uitați, de exemplu aici, în grupul de parametri tehnologici, avem o variabilă care stabilește tipul prelucrării. Doar schimbând valoarea acesteia, strategia de prelucrare se modifică. De ce ar trebui să dezvoltăm aplicații noi? Răspunsul este simplu. Pentru că ar fi o provocare pentru noi, pentru că în acest fel ne-am putea dezvolta profesional. Oare, fiind cerută prelucrarea unei asemenea piese, a unei familii de piese, având această formă, dar dimensiuni diferite, nu ar fi utilă dezvoltarea unei aplicații care să acopere întreaga gamă dimensională și în care, doar prin modificarea unei valorilor variabilelor, să obținem alte dimensiuni? Răspunsul este, desigur, da. Cum am putea înțelege mai bine funcționalitatea aplicațiilor CAM și limitările acestora, dezvoltând noi înșine aplicații de programare tehnologică parametrizată? Uitați, suntem în aplicația CAM. Ce vedem pe ecran? Pe ecran vedem o aplicație de frezare plană. Să facem modificări, să modificăm această aplicație, trebuie să intrăm în niște ecrane care conțin niște ferestre, care conțin niște câmpuri în care putem introduce valori, cum ar fi aceasta, 25 este AE-ul, și altele în care putem face selecții, cum ar fi aceasta, liste derulante. Am selectat în loc de frezare în sensul avalsului, frezare în ambele sensuri. Și ca urmare a validării modificărilor, strategia de prelucrare se modifică corespunzător. O asemenea aplicație dezvoltată de către noi nu ar fi similară celei aflate în spatele ferestrei sau nu este similară cu limitările de rigoare. Nu este similară aplicației dezvoltate de către producătorii softului mașinare pe care tocmai l-am pus pe ecran? Eu zic că da, uitați.
trebuie să modificăm? Strategia de prelucrare. În ambele direcții punem aici 3. Da? Și am obținut în ambele direcții. Unghiul, direcția de prelucrare? Simplu. Pentru varianta 5, ok, putem să avem lucrare la un anumit unghi. Care sunt limitările atât în acest mod de lucru, cât și în acest mod de lucru? Nu putem face orice ne dorim noi, suntem limitați de funcționalitatea aplicației dezvoltate de către designerul, de către proiectantul acesteia. Ce sunt variabilele? Variabilele în sistemul FANUC sunt entități care pot memora valori numerice reale, ce se pot modifica, desigur, și prin intermediul cărora se pot face calcule matematice. Variabilele în sistemul FANUC se notează cu diez, urmat de un număr, simbol urmat de un număr. Intervalul diez 1 până la diez 999 este destinat utilizatorului echipamentului de tip FANUC, fiind împărțit astfel, cu mențiunea că de la 1000, de la diez 1000 în sus, variabile sunt destinate sistemului de tip FANUC, cu diverse destinații. Deci, intervalul diez 1, diez 999, destinat utilizatorului echipamentului de tip FANUC, este împărțit astfel. De la diez 1 la diez 33 se consideră intervalul variabilelor locale. Ce sunt aceste variabile? Sunt variabile care pot primi valori la nivel de program, care își mențin valoarea pe toată durata de execuție a acestuia, dar își pierd valoarea la resetarea programului. În plus, sunt folosite de către subrutine, de către comenzile de apelare a subrutinelor, o să vedem în lecțiile următoare, pentru a fi transmise valori prin intermediul acestor variabile în programele care sunt apelate în sintaxa comenzii de apelare a subrutinei. Intervalul diez 100 până la diez 199, care poate fi ca și limită superioară chiar și diez 499, este intervalul variabilelor globale care au efect în afara programului în care sunt inițializate sau calculate, nu își pierd valoarea la resetarea programului activ, deci pot fi folosite, ar putea fi folosite mai departe în alte programe, însă își pierd valoarea la oprirea mașinii, la oprirea tensiunii de alimentare a mașinii unelte. Intervalul 500, de la diez 500 la diez 999 însă, și cu mențiunea că pentru echipamentele mai vechi acest interval era mai redus de la 500 la 531, sunt de asemenea variabile ale căror valori se pot transmite între programe, nu își pierd, desigur, valoarea la resetarea, la încheierea programului activ, atunci când echipamentul execută comanda M30, ok? Și în față de cele din grupul anterior, din gama anterioară, au avantajul că nu își pierd valorile la oprirea tensiunii de alimentare a mașinii unelte, putând fi folosite și după repornirea acesteia. Unde pot fi vizualizate valorile variabilor la un anume moment? Este simplu. În cazul echipamentului FANUC, trebuie doar să apăsăm tasta Offset și, prin derularea meniului, să identificăm fereastra macro și să o deschidem ca atare, urmând ca parcurgerea acesteia să se facă fie prin folosirea tastelor săgeți, fie prin folosirea tastelor Page Up, Page Down. Am extras din documentațiile altor echipamente categorisirea variabilelor folosite de către acestea. Așa cum vedeți, HAS, echipamentul HAS,
folosește aceleași variabile și le simbolizează și folosește aceleași variabile ca și sistemul FANUC. De asemenea, echipamentul Mazak și, de asemenea, echipamentul Mitsubishi. De aceea, vorbim despre familia de echipamente de tip FANUC, pentru că aceste aplicații, odată dezvoltate, vor putea fi utilizate pe oricare dintre echipamentele care face parte din familia echipamentului FANUC, fiind compatibile 100% în ceea ce privește utilizarea variabililor locale și a variabililor globale definite de către utilizatorul echipamentului. Cum se face inițializarea variabililor, asocierea unor valori acestora? Se poate face în mod direct, prin intermediul semnului matematic egal, adică în program, pentru a inițializa variabila diez1 cu valoarea 1, va trebui să scriem diez1 egal cu 1, pur și simplu. Sau, indirectă, prin intermediul calculelor matematice. Operatorii aritmetici sau matematici fiind egal pentru egal, plus pentru plus, minus pentru minus, backslash pentru împărțit, iar pentru calcule aritmetice compuse, parantezele pătrate. De ce? Pentru că, în cazul echipamentului FANUC sau familiei de echipamente FANUC, parantezele rotunde sunt folosite pentru comentarii. Așa cum puteți vedea pe ecran, câteva exemple, dacă diez1 egal cu 1 și diez2 simple, pentru că suntem la început, diez1 egal cu 1 și diez2 egal cu 2, atunci diez3 egal cu diez1 plus diez2, însemnând că da, este egal cu 1 plus 2, este egal cu 3. Și așa mai departe. Echipamentele tip FANUC, în plus, ne pun la dispoziție câteva funcții matematice și funcții trigonometrice care sunt de mare ajutor în dezvoltarea aplicațiilor de programare tehnologică parametrizată. De exemplu, avem funcția round. Funcția round returnează valoarea întregului cel mai apropiat de valoarea variabilei aflată între parantezele pătrate. Dacă valoarea după decimală este mai mică decât 0,5, atunci va rotunji la întregul inferior, dacă nu, la cel superior. Funcția fix rotunjește la întregul inferior valoarea conținută de către variabila 1, indiferent de valoarea decimalei, fie că este mai mică decât 0,5 sau mai mare decât 0,5. Fup rotunjește la întregul superior, indiferent de valoarea variabilei, valoarea decimalei, mă scuzați. Absolut, funcția ABS returnează valoarea absolută. Dacă valoarea conținută de diez1 este negativă, atunci va returna valoarea pozitivă a acesteia. Securt este radical și avem sin, arcsin, cos, arcos, tangent, tan, tangent, arctangent, atan. Ok? Funcții care, încă o dată, sunt foarte utile. Mai există și alte funcții, le vom menționa pe măsură ce vom dezvolta aplicații atunci când vor fi necesare. Atât pentru astăzi. Sper că această inițiere, introducere în lumea programării tehnologice parametrizate este deja o provocare pentru dumneavoastră pentru a vă dezvolta profesional în această direcție mai departe. Vă mulțumesc pentru atenție și pentru implicarea dumneavoastră activă în acest proiect.